Salut, prieteni! Mai avem zile numărate până la alegerile parlamentare, de aceea fac acest video în grabă, necătând la lipsă de timp. Mă numesc Voldescu Igor și vreau să fac o adresare către toată lumea bună din întreaga țară, dar mai cu seamă către oamenii din Cricova, oraș, unde sunt consilier local din partea PAS. Știm bine și ne bucurăm nespus de faptul că în Cricova, ca și în alte localități, avem foarte mulți susținători, iar numărul acestora este într-o continuă creștere. Totuși, oamenii care se implică activ sunt destul de puțini și pot fi numărați pe degete. Oameni buni, nu vreau decât să vă pun o singură întrebare. Oare chiar nu v-ați săturat de mizeria, corupția și sărăcia în care trăim? Oare nu v-a ajuns cuțitul la os? Chiar vreți să îmbătrânim într-o țară pustiită și răpusă de sărăcie sau a venit totuși timpul să schimbăm ceva? Eu mă implic pentru că m-am săturat. Gata. Dar voi, cei ce nu vreți să vă implicați, chiar credeți că așa se poate de făcut o schimbare? Chiar credeți că este ușor să-i dăm jos pe Dodon, Voronin, Șor și toți bandiții ce s-au dezvoltat ca un cancer și ne omoară țara și viitorul? Așa nu merge, dragii mei. Așa nu se schimbă lucrurile și regimurile banditești. Voi vedeți câte obstacole ne pun? Ei au la dispoziție multe structuri ale statului, au oamenii lor la cârma multor instituții, precum CEC, care calcă în picioare orice lege și dreptul cetățenilor la vot. Desigur că ei nu vor dori ca să ne deschidă mai multe secții de votare peste hotare pentru cetățenii noștri, pe care tot ei i-au fugărit acolo. Înțelegeți? Ei au miliarde pe care le-au mulți timp de 30 de ani din bugetul de stat. La fel, ei sunt sponsorizați și de ruși ce nu vor să piardă influența aici în zonă, sau din schemele din Bahama sau alte scheme pe care le fac aici. Păi iată, acești bani murdari îi vor investi la maxim în campania electorală și în coruperea alegătorului local, pentru că ei au nevoie de a-și păstra libertatea și pentru a putea să fure mai departe. De aceea avem nevoie de implicarea comună a tuturor și a fiecăruia în parte. Așa că puneți întrebarea, ce fac eu pentru a-mi schimba soarta și viitorul? Ori mă implic activ și ajut la mobilizarea oamenilor și construcția unei societăți prospere, ori nu fac nimic și urmează să mă plâng iarăși de viață grea în următorii 4 ani. Așa că, dragi cetățeni ai Republicii Moldova, hai să ne implicăm activ, să ajutăm cu distribuția materialelor electorale, să fim activi în mediul online, să convingem rudele și vecinii și cât mai multă lume să iasă la vot și să voteze pentru PAS. Să ne salvăm noi țara de acești salvatori ce ne-au adus la sapă de lemn și ne-au gonit rudele peste hotare. Acum mă adresez cricovenilor. Oameni buni, avem mare nevoie de ajutorul vostru. Vă rugăm să ne ajutați prin implicare activă. Vă informăm că puteți deveni membru al organizației locale PAS Cricova, al echipei de tineret PAS sau pur și simplu ne puteți ajuta ca voluntar. Dacă vrei să te implici, nu ezita să-mi dai de știre. Nu uita, tu ești adevăratul erou al acestei țări. Noi pornim, tot ce vrem e bine să trăim.